În ultimii ani v-am tot vorbit eu despre case inteligente, sustenabile, panouri fotovoltaice puse pe clădiri, pe acoperișuri, pe carporturi, mașini electrice, stații de încărcare. Dar până la urmă toate chestiile astea par destul de sofisticate și cei mai mulți dintre voi, poate, căutați o soluție simplă. Gen cum ar fi o baterie de felul ăsta pentru telefon, dar pentru casă. Și cred că am găsit-o. Astăzi am onoarea să testez, să fiu iarăși pionier, ca să nu zic cobai, pentru o tehnologie nouă venită de la o companie de care poate nu ați auzit până acum, despre care o să vorbim împreună cu Nicușor Răducan de la Goodway. Am zis bine? Salut, George, da, Nicușor. Deci când vedeți chestia asta, cum se citește? Goodway. Goodway. Și acum o chestie foarte tare, mi-a plac chestia asta de trivia. De la ce vine Goodway? De la good înseamnă materiale de calitate, produse de calitate și we, pentru că noi considerăm că împreună cu voi, ca și clienți finali, și noi reprezentăm o comunitate strâns unită. Acum, eu am mai verificat un pic. Se pare că echivalentul în limba chineză înseamnă solid. Eu am zis echivalentul în limba engleză. Există două Ce vedeți aici așadar? Este o baterie nou-nouță, care de la prima vedere, așa de la distanță, pare a fi... arată ca un frigider. Dar de fapt este mult mai mult de atât. Este o chestie foarte, foarte șmecheră, foarte, foarte smart, care include aproape tot la un loc. Și în minutele care urmează, așadar, o să-ți povestim despre o soluție all-in-one de a încărca, a stoca și a descărca baterii. Exact, și de a îmbunătăți autoconsumul, că despre asta vorbim. În viitorul fotovoltaic eu nu-l văd fără o soluție de stocare adecvată. Și aici vorbim de produsul premium de la Goodway, vorbim de un sistem de 30 de kW, deasupra avem invertorul, iar jos avem bateriile de 8 kWh. Vorbim de baterii cu rată de descărcare 1C, probabil că sunt primele din industrie high voltage cu 1C. Deci, practic, tu ai un sistem de 30 de kW cu baterie, invertor plus baterie, din care poți trage 30 de kW nominal continuu. Deci tu, practic, poți să încarci și să descarci într-o oră tot sistemul. Ceea ce este, iarăși, mai tare decât orice fel de baterie externă de telefon sau de mașină sau de orice fel. Și de-aia mă bucur că pot să testez o astfel de chestie pe care noi am adăugat-o la un sistem deja existent și a fost instalată într-o singură zi. Ce vedeți aici a fost instalată într-o singură zi, este încă o dată adăugat la sistem, dar poate la nevoie să țină o casă întreagă. Cu siguranță. Pe lângă asta, invertorul este un invertor de tip UPS, adică putem conecta pe portul de backup toți consumatorii și atunci când avem un backup, sistemul poate susține pe partea de backup toți consumatorii. Pe lângă asta, dacă se depășește consumul de 30 de kW, invertorul știe să facă un bypass grid to load până la 54 de kW, ceea ce e mai mult decât suficient pentru consumul cotidian. Dacă ați urmărit știrile în ultima perioadă, probabil ați auzit cum noi românii producem foarte ieftin la amiază și cumpărăm foarte scump seara. Asta este soluția ca să nu mai cumpărăm scump seara. În principiu, acest produs a fost construit pe ideea din Germania, unde există deja peak shaving, există tarif dinamic și produsul ăsta e deja pregătit. Atunci când va veni și la noi să va aproba acest tarif dinamic și atunci am putea să încărcăm din rețea, chiar din rețea, bateriile atunci când energia este foarte ieftină și să descărcăm către consumator atunci când avem nevoie. Încă o chestie la care România mai are în copii de lucru, așadar așteptăm aceste tarife dinamice. Până atunci însă, cei care își produc propria lor energie, acum se pot uita la un viitor în care să-și consume energia pe care au produs-o în timpul zilei și în afara orelor când au soare pe cer, cu o soluție mai economică decât te aștepți. Pentru că ce vezi aici este o soluție premium, dar este mai ieftină decât te aștepți. Însă, înainte să vă zic prețuri, costuri și tot ceea ce înseamnă o astfel de instalație, hai încă o dată să explicăm piesele componente și să vă arătăm cât de modulară este. Pentru că ce vedeți aici în esență, de la distanță pare o singură piesă, dar aici sunt încă o dată 1, 2, 3, 4, 5 piese. Mi le explici? Exact. E foarte simplu. Începem cu baza pe care o găsim în cutia invertorului și apoi cele 4 module de baterii. În total putem conecta către invertor până la 12 de module, deci total undeva la 96 de kWh descărcare 1C, în care pe un singur rack putem conecta 6 module, iar apoi putem construi încă un rack de încă 6 module, în total 12 module. Așadar, fiecare piesă de Lego pe care o vedeți aici, care se asamblează foarte frumos, o să vă băgăm niște imagini de la montaj, este câte o baterie. Câte o baterie, exact. Noi, de fapt, așa și promovăm produsul simplu de montat ca un Lego. Practic, este un produs modular care efectiv se montează ca un Lego și, în principiu, partea de instalare a produsului n-ar trebui să dureze mai mult de 10 minute.
Noutatea față de ce am mai văzut prin piață, că am trecut prin mai multe generații de baterii, am avut inclusiv baterii pe gel, dacă mai ții minte, mi s-a și umflat una acasă. Acum avem baterii așadar pe tehnologie litiu-fier-fosfat, da? care fiecare modul din ăsta pe care îl vedeți aici are o capacitate de 8 kWh. 8 kWh la ce rate, pentru că tu ai spus că o descărcare de 1C. Hai să explicăm asta pentru oameni care nu sunt așa de tehnici. Descărcarea 1C presupune faptul că din 8 kWh de stocare poți descărca 8 kWh nominal. Adică, practic, într-o oră poți încărca sau descărca bateria total. Pentru că dacă v-ați mai uitat prin piață, o să vedeți că de foarte multe ori bateriile au o rată de descărcare inferioare, adică de 0,5C. Când auzi acest C, este rata de descărcare. Deci, dacă tu ți-ai pus o baterie de 10, vei avea o descărcare la 0,5 de 5. În cazul ăsta avem de 1C. În realitate, nu știu, cine are nevoie să descarce dintr-o dată, cât am pus noi aici? 32 de kWh. Pentru că noi aici testăm o baterie pe 32, 8x4, 32 și deasupra, peste bateriile astea puse așa pur și simplu în daisy chain, în sistem de Lego avem acest invertor. Explică-mi ce face chestia asta de deasupra. Practic avem intrare de panouri, avem 4 MPPT-uri diferite în care putem conecta până la 60 de kW putere în panouri, pentru că invertorul acesta este foarte inteligent, el poate produce dublul puterii lui, adică dacă acesta este de 30 de kW, el poate produce 60, 30 mergând direct către baterie și 30 către consum. Cred că este o tehnologie nouă, nu prea, eu personal n-am văzut în piață, se numește DC Split, în care efectiv când clientul final comandă un invertor, practic comandă dublul puterii lui și atunci cred că asta e primul key point al produsului, iar pe lângă asta, dacă observi, este foarte silențios. Nivelul de sunet acum. e pornit, funcțional și nivelul de sunet e undeva la 35 de decibeli. E mai mult zgomot afară decât chestia asta. Da, exact. Și am pus lângă aparatul de aer condiționat aici și l-ați auzit mai tare, l-am oprit mai devreme. Am vrut să văd dacă e adevărat ce ai spus, că este atât de silențios. Bateriile acestea, așadar, poate că o să vă mirați, ce caută afară. Au și bateriile cu invertor, au specificație de protecție la exterior de IP66. Asta înseamnă că poți să le speli cu furtună. În principiu, da. Nu recomandă. Nu recomandăm, dar în principiu pot rezista la intemperii fără probleme. Instalarea, după cum se vede, este la exterior. Pe lângă asta au și, cel mai important, bateriile au o preîncălzire, adică pot funcționa până la minus 18 grade pe încărcare și minus 20 de grade pe descărcare. Până la iarnă nu vă pot demonstra chestia asta, dar am decis cu intenție, deși aveam spațiu în casă, să le instalez afară, din toate motivele la care vă puteți gândi. Primul dintre ele este pur și simplu spațiu. Nu este chestia de siguranță, bateriile pe litiu-fier-fosfat sunt foarte stabile. N-am mai auzit de un incendiu cu baterii de casă de foarte multă vreme, deși există multe discuții de felul ăsta. Sunt convins că au tot felul de siguranțe, de tot felul de... Pe lângă asta, noi avem 6 layer-uri de siguranță pe baterii, dar pe lângă asta aș vrea să fac o precizare legată de litiu-fier-fosfat. În experiența mea ca inginer de service anterioară, pot să confirm faptul că litiu-fier-fosfat nu arde, nu explodează, este cu 100 de ori mai sigură decât o instalație de gaz instalată într-o casă. Asta nu înseamnă că nu îi preocupă pe oameni, pentru că nu au auzit suficient de mult de ele. Așadar, dacă ești la primul contact cu astfel de baterie, totuși poți să faci ca mine și să o instalezi afară. Eu, pentru că stau în București, spațiul din casă mi se pare mult mai valoros pe metru pătrat, așa că am decis să o pun afară, mai ales că, exact cum ați auzit, are o preîncălzire bateriile pentru iarnă. Ce înseamnă asta? Că dacă o las afară și rezistă la ploaie, la zăpadă, la toate intemperiile, ce se întâmplă iarna cu bateriile astea? De obicei, bateriile litiu-fier-fosfat pot funcționa în teorie până la minus 20 de grade, dar rata de degradare este foarte rapidă și atunci BMS-ul bateriei practic protejează încărcarea, că de fapt acolo este problema la încărcare, nu la descărcare, că practic poți să descarci din baterie fără problemă, dar ca să nu o deteriorezi, nu trebuie să o încarci la temperaturi sub 0 grade și atunci intervine sistemul de preîncălzire care practic precondiționează bateria, o duce la o temperatură optimă pentru o încărcare în așa fel încât rata de degradare să fie cât mai redusă. Vorbim de 8000 de cicluri de încărcare-descărcare. Să ajungă. Deci, dacă ați mai auzit de bateriile astea, că țin ele mult, am ajuns la punctul în care bateriile acestea litiu-fier-fosfat au în momentul acesta o durată de viață garantată de 8000 de cicluri. Ce înseamnă 8000 de cicluri, ca să înțeleagă oamenii? De fapt, aplicația pe care tu deja ai instalat în telefon, practic contorizează acest ciclu. Ciclul înseamnă, un ciclu de încărcare înseamnă 0-100. Deci tu, practic, dacă astăzi ai încărcat doar 50%, înseamnă jumătate de ciclu și tu poți chiar în 3 zile să obții un ciclu de încărcare-descărcare. Deci nu se contorizează un ciclu de jumate
de la 0 la 50 sau 0,70. Contorizăm un ciclu de la 0 la 100. În momentul ăsta mă uit apropo la aplicație și văd aici că se încarcă cu 14 kW, am bateria la 50%, ea a venit cu 40%, de când am început noi să vorbim, am început să încarce, chiar suntem la prima utilizare, am dat aici o încărcare. Goodie furnizează energie. Da. Și în momentul acesta încerc să mă folosesc de cât mai soare pe cer, din ce mai am pe aici prin gospodărie, ca să zic așa, ca să încarc în cele din urmă, momentan, doar UPS, pentru că dacă ați fost atenți, bateria asta se poate încărca și din fotovoltaice, se poate încărca și dintr-o sursă AC și poate să dea curent și într-o sursă AC, adică la priză și nu numai. Cu siguranță. Pentru că mi-ai povestit că o să mai vină ceva. O să mai vină și o stație de încărcat. Deci peste bateria asta o să pot să-mi adaug și o stație de încărcare, dar nu o stație obișnuită. E o stație DC, asta e motivul pentru care noi am adăugat stocarea acesta 32, intenționăm să mergem până la 96 de kWh, tot în ideea de a conecta o stație de încărcare DC de 50-70 la carportul tău, în așa fel încât să ai o stație de încărcare rapidă. Deci suntem în 2026, în punctul în care, dacă ai fotovoltaice și spui bateria asta, poți să-ți încarci mașina cu cel puțin 50 de kW cu priză de stație rapidă. 70, să zicem. Poți să dai până la 70. Da. Ideea e în felul următor, că aceste baterii, în tehnologia pe care noi am, să zic, am inventat-o sau am produs-o, putem conecta acest DC charger direct către baterii. Deci, practic, invertorul nu va mai acționa pentru încărcare-descărcare pe DC, va fi direct conectat acel DC charger direct către bancul de baterii și atunci DC chargerul va folosi acest 1C rate direct către încărcare mașinii la viteze la 70 kWh. Chestia asta este foarte tare. Pentru toți cei care aveți mașini electrice, sunt convins că deja vi s-a prins o fel de beculețe, să nu mai treci dintr-o baterie cu curent continuu, printr-un invertor, prin curent alternativ, după care să vii în mașină printr-o stație de încărcare, să te duci direct din baterie la baterie. Pierderile vor fi minime. Procente mici. Foarte puține, să zic, foarte sub 1%. Practic o să ai propriul tău rezervor de curent. Exact așa se și vrea cu aceste baterii. Pentru că de-aia mi-am pus o baterie mai mare aici. Deci, șmecheria, scopul întregului experiment nu este să adaug încă un UPS, că aveam deja unul și facea treaba bine. Nivelul următor este să pot să ajung la punctul în care o să pot să-mi încarc mașina noaptea, fără teama că mă voi duce în rețea. Și la asta lucrăm acum. Ce vezi aici poate să lucreze foarte bine împreună cu și mai multe baterii și aici mai apare o șmecherie, un secret. Dacă ați fost atent, Nicușor ne-a spus puțin mai devreme că putem să ajungem la 6 module de baterii, 6,48 €, după care putem să dublăm. Să dublăm capacitatea la 96 de kWh. Sau putem să le punem pe 3 niveluri. Practic eu aici am cerut să nu ne înălțim mai mult de atât, dar am fi putut să ne ducem undeva aici. Încă un modul. Putem să mai adăugăm cel puțin încă un modul sau putem să mai adăugăm încă 2 module lângă și deja avem un sistem modular. Și asta este iarăși o parte foarte faină. Câteva mențiuni în legătură cu aspectul. O să spun, multă lume o să zic că alb nu-mi place, pentru că, după cum vedeți, eu am multe chestii antracit pe aici prin curte. Sincer, de data asta îmi place. Am ajuns să-mi placă albul la exterior pentru că chestia asta nu se încinge. Și este, la prima vedere, pare plastic, dar nu e. Este un aliaj de aluminiu, dur aluminiu. Die-cast e o tehnologie care se folosește la construcția avioanelor, în așa fel încât, în cazul puțin probabil în care va exista un incident în interiorul bateriei, va rămâne la interior. Deci dacă cumva bateria are orice fel de incident, bateria rămâne închisă, rămâne sigilată. Exact. Okay. Pe lângă asta avem și o valvă de refulare în spatele bateriei, în așa fel încât atunci când presiunea crește în baterie, acea valvă să asigure o presiune constantă la interiorul bateriei. Iar acest BMS este capabil să monitorizeze bateria și să ia tot felul de decizii, adică nu trebuie să te stresezi tu în legătură cu temperatura, dacă e rece, dacă trebuie încălzită, însă ne-a scăpat un pic informația asta. Hai să le explicăm oamenilor ce se întâmplă totuși iarna. Să zicem că suntem într-o zi de iarnă, vom avea un pic de soare azi, a fost foarte rece azi noapte, bateria teoretic ar fi vrut să se răcească spre minus 15, am avut minus 15 în București. Da. Ce se întâmplă atunci? În primul rând, bateria, dacă avem producție solară, va menține acea temperatură din producția solară, nu va folosi din autonomia ei, ceea ce e foarte important. Deci o să ia curent din fotovoltaice. Exact. Și încălzește bateriile. Exact. Cam câtă energie va fi consumată pentru a încălzi bateriile? La o temperatură de minus 5 grade în calculele noastre, un consum în 24 de ore ar fi undeva la 1,5 kWh. Per modul? Per modul. Nu e așa rău. Pentru că dacă ești prosumator și dacă ai suficient de multe fotovoltaice, să zici că aloci un 6 kWh pe zi
doar ca să ții bateriile calde, e mai ieftin decât să le ții în casă. Exact. Totuși, recomandarea mea ar fi ca să folosim bateriile și în casă, pentru că sunt destul de sigure, sunt pregătite a funcționa în casă. Pe lângă asta, cum am specificat, nivel de sunet foarte scăzut, 35 de decibel, dar avem pe aplicație un buton de fast, de oprire, de activare de low noise și apoi, practic, va coborî mai puțin de 35 de decibel. În promovarea noastră folosim imaginea în care efectiv un copil, un bebeluș poate dormi lângă acest sistem fără a fi deranjat. Avantajul acestor sisteme modulare este că ele sunt stacabile, pot fi stivuite Exact. și sunt mai înguste decât par. Sunt așa de late, pentru că sunt gândite să ocupe minimum de amprentă la sol. Care e greutatea lor? Ca să știe oamenii dacă le pot pune și, să zicem, la etaj. Pe un modul de 8 kWh avem o greutate de aproximativ 70 de kg. 70 de kg per modul. Exact. Deci aici undeva la 300 de kg. Aproximativ. Nu ai vrea să cadă pe cineva, trebuie să le ancorezi, evident, asta este recomandat, dar pot fi puse pe orice fel de parodoseală. Și aș vrea să și explic de ce sunt așa de grele, pentru că noi folosim o tehnologie nouă la GoodWe pe high voltage. Cred că suntem primii din piață care, ca producători, care am început să folosim această tehnologie. Se numește DC-DC Converter și anume, practic, conversia de 380 nominal se face direct la bornele bateriei. Deci, practic, într-un modul avem și BMS și Power Module și acest DC-DC Converter și, practic, prin acest sistem îmbunătățim eficiența bateriei. Practic, modulul având 54-57 de volți, având acel DC converter, la terminalele lui deja vorbim de o tensiune de aproximativ 400 de volți, ușor pentru invertor de a transforma din DC în AC și de a reduce acele pierderi de transformare. Pe lângă asta, atunci când avem această tehnologie, ne permite să le avem în paralel. Dacă în piață avem un high voltage care practic toate modulele sunt înseriate, aici avem niște module în paralel. Și atunci, cel mai important, când un modul se lucrează la el sau se află în mentenanță, celelalte nu vor fi oprite. Foarte interesant. Este o soluție, însă, încă o dată, all-in-one. Este gândită pentru oameni care nu vor să știe foarte multe despre chestia asta, vor doar o soluție care să funcționeze, o soluție sigură pe care să poți să o pui oriunde și care să meargă, pentru că și partea de montaj este o socoteală importantă. Dacă mă întreb pe mine, acolo este tendința fotovoltaică sau acolo se îndreaptă fotovoltaici, în care efectiv merg în zona DIY, în care efectiv sistemele fotovoltaice sau centrale de fotovoltaice devin prietenoase cu clientul final. Probabil că o să abordăm un subiect în care o să avem un produs care se pretează direct pe DIY, în care efectiv nu ai nevoie de un instalator. Cu siguranță nu vrem să promovăm asta, dar asta este tendința pieței și noi trebuie ca producători să menținem această tendință. Pentru că produsul pe care îl vedeți aici, așa cum îl vedeți, are tot ce trebuie în el, trebuie doar să mai mufeți fotovoltaicele. Exact. Wow, chestia asta este foarte tare. Deci, încă o dată, cam aici suntem în 2026. Baterii, invertoare, conectare directă dacă vrei la fotovoltaice sau poți să folosești doar bateria integrată într-un sistem existent, poți să-i adaugi stație de încărcare, poți să o ții și afară, poți să o ții și înăuntru, nu face gălăgie și este eficientă și are o durată de viață de 8000 de cicluri, care asta ar însemna foarte mulți ani, peste 10 ani. Deci un deceniu cu bateria asta, între timp, cred că se mai schimbă tehnologia de 2 ori. Dar am să explic un pic și de garanție, pentru că e un pic incertă treaba asta cu garanția. Pentru că sunt convins că de acum sunt oameni care vin acolo la comentarii și parcă văd. Exact. Cine sunt ăștia de la GoodWe? N-am auzit niciodată de ei. Corect. Ca și garanție, există două tipuri de garanție, garanție de calitate și garanție de produs. Garanție de produs e specifică foarte clar, 1000 de cicluri sau 10 ani garanție. Dar dacă intervine, de exemplu, termin ciclurile înainte sau ciclurile se finalizează înainte de 10 ani, apare a doua garanție, garanția de calitate, în care tu trebuie să ai cel puțin 80% din capacitatea bateriei la momentul acela, altfel bateria se va înlocui în garanție. Faimosul SOH, State of Health. Exact. Deci după 8000 de cicluri sau 10 ani, tu trebuie să ai încă 80% dintr-o baterie de genul ăsta și dintr-o dată. De ce nu temelor? Pentru că s-ar putea ca după ce ai auzit toate lucrurile astea să zici ok, shut up and take my money, pentru că s-ar putea să fie mai ieftin decât să-ți faci un ATR. Iar în România știm cât de greu este să obții un aviz tehnic de racordare, adică să te branșezi în rețea și bravo ție dacă ai reușit să prinzi un ATR de 32 de kW. Exact. Nici eu n-am reușit. Și putem să specificăm și faptul că acest sistem poate funcționa total off-grid. Deci suntem în punctul în care, încă o dată, 2026, țineți-vă bine, îți pui bateria asta în curte și nu mai ai nevoie de rețea dacă nu depășești 32 de kWh consum într-o zi. Exact. Sau poți să mai adaugi niște module și să te duci până la 96 de kWh acasă și să nu te mai duci în rețea deloc? Exact. Și pe lângă asta noi avem și Edge Ready, este un dry contact de nouă generație, unde putem conecta un generator pentru o sursă total off-grid
chiar și pentru tine, de ce nu, ca și sursă. Dacă nu mai răsare soarele. Exact. Pe lângă asta putem conecta și o pompă de căldură cu acele G-Ready în care putem face 4 automatizări diferite fără a folosi acele AI pe care noi deja l-am inclus în aplicație. Pur și simplu invertorul, fără AI, știe să facă 4 automatizări diferite pe acele G-Ready. Practic, pompa de căldură va fi pornită automat în principiu atunci când există surplus de producție solară. Sunt convins că v-am aruncat foarte multe informații din prima, dar și pentru mine este important să apuc să testez chestia asta. Încep așadar cu acest edge case, da? La limita instalației, o baterie suplimentară pe care o să o testăm în perioada următoare. O să vedem și stația de încărcare când o să vină. Deocamdată o integrez în fluxul ăsta și vedem exact cum o să o folosim pe termen lung. Sunt tare curios dacă sunt printre voi oameni care o să apeleze la soluția asta și vă aștept că de aici înainte acest clip va trăi pe internet, să veniți acolo și să ne spuneți care a fost experiența de montaj, care a fost experiența de utilizare, cum o folosiți voi în lumea concretă, pentru că, după cum știți, noi facem materialele astea și ca să testăm, dar și ca să aflăm de la voi feedback. Pentru că, până la urmă, suntem o comunitate de 300.000 de prosumatori în țara asta și ne interesează toate soluțiile disponibile, așa că mă bucur încă o dată că putem testa una dintre soluțiile disponibile în piață și acum trebuie să facem adevăratul commissioning. Exact. 4 update-uri de firmware mai târziu, trebuie să fac asta. 2026. Țiplă pe invertor. Mi-a plăcut? Mi-a plăcut, uite și tu. Și are și LED-uri. Cred că o să vadă frumos noaptea. Aici vedem așa că e legată la Wi-Fi, că i-am dat net. Are un dongle. De aici poți să opresc? Se oprește și se pornește, da. Și dacă vine un copil pe aici, nu poți să blochezi chestia asta? Se blochează. Putem bloca de în aplicație. Și Momentan nu e blocat. aici ce e? Rețeaua. Este conectat la rețeaua de energie electrică. Și dacă apăsai se oprește? N-ar trebui. Doar mi arată. Doar Ok? ți arată, da. Bun. Și aici mi arată o stare de încărcare și mai am și niște lumini pe aici. Și este o grămadă de conectori și încă o dată face o grămadă de lucruri, dar în cea mai mare parte a timpului, ce mă interesează pe mine, sincer, Nicușor, este să nu ajung niciodată în aplicație. Vreau să nu-mi pese, vreau pur și simplu să meargă. Va funcționa fără probleme. A promis producătorul, trebuie să-i mulțumim lui Nicușor că a venit până aici, împreună cu echipa și trebuie să le mulțumim pentru instalare. Aș vrea să le mulțumesc eu personal celor de la Spo Energy pentru că fără ei n-am fi putut face acest proiect, care s-au deplasat din Suceava, au venit special pentru acest proiect. Aveți rețea de instalatori? Noi personal nu avem o rețea de instalatori pentru că se va face strict prin distribuție. Noi avem 3 distribuitori la nivel național. Unde pot oamenii să găsească atunci baterii? Romstal, Keno Energy sau Canich Solar, oricare dintre acești 3 distribuitori, iar apoi aceștia fiecare având rețeaua lor de instalatori pe care ei recomandă, dar noi cu Spo Energy am avut niște proiecte foarte frumoase pe care le vom explica pe viitor. Așadar, am avut o șansă aici să stau de vorbă cu unul dintre primii instalatori, dar din câte înțeleg nu e o grădină închisă, oricine poate să le ia, poate să le instaleze. Și de aici înainte sunt tare curios să văd cum le veți primi voi, evident, în piață, pentru că până la urmă piața, oamenii votează cu buzunarul lor. Și aș vrea să precizez și faptul că noi ca și producători suntem în piață din România din 2025, avem echipă completă, anume avem suport tehnic. L-am văzut aici, lucrează. Exact, lucrează deja la tine aici. Laurențiu. Laurențiu, da. Ok. Suport pe vânzare, tot ce există. Până la urmă, Goodby noi l-am format ca și un pachet de servicii, nu doar ca nici furnizor de echipamente, în care noi, exact cum facem cu tine, stăm de vorbă cu toți instalatorii, îi trainuim, eu personal anul trecut am făcut peste 180 de traininguri, să ne asigurăm că aceste informații vor ajunge în mod corespunzător către instalatori, da, și că ei vor ști exact ce trebuie să facă atunci când au venit, exact cum Spo Energy a știut să facă când au ajuns la tine aici. Am lăsat la final o întrebare cheie. Mulți oameni o să spună cât de sigure sunt echipamentele astea, pentru că, încă o dată, marcă din China, cum stă cu securitatea? Știi că am avut și discuții noi pe aici? Foarte bun. În principiu, Goodby este o companie germană. La momentul ăsta, noi aparținem de Goodby Gewerbe, Goodby Germania, cu sediul în München, și toate serverele noastre sunt deja mutate în Germania. Sunt 2 companii distincte, producătorul, fabrica Goodby din China, iar echipamentele sunt făcute la nivel de cerințe din Germania. Din câte am văzut când am intrat în aplicație, m-a întrebat serverul și a trebuit să pun server Europe. Exact. Deci datele sunt pe servere din Europa. Cu siguranță, da, fără nicio problemă, și plus de asta avem și cyber security deja implementat din august anul trecut, un normativ obligatoriu din Europeană. Până la proba contrarie, pentru că zilele astea umblă tot felul de chestii cu AI, cu hacking, cu nu știu ce, să vedem cât de bine o să meargă. Nimic nu mai pare 100% sigur în lumea asta, dar măcar atâta lucru mi-am făcut datoria să pun și întrebarea asta, pentru că sunt convins că sunt oameni care sunt pregătiți acolo la întrebări. Dacă mai aveți și alte întrebări, vom mai reveni pe parcursul anului să vedem cum a funcționat și să vă mai arătăm și alte soluții de la o marcă de care probabil până acum nu ai auzit încă, le-am facem intrarea în piață. De aici încolo, încă o dată, depinde doar de voi și de voi să vedem cum o să meargă. Nicușor, mulțumesc! Cu drag!
Sper că ce ați aflat aici să vă fi fost de folos. Da? Luați chestia asta încă o dată, ca un experiment, dar vom trăi și vom vedea. Like, share și subscribe și până data viitoare să vă fie numai bine.